Salut toată lumea și bine v-am găsit la al doilea episod de pe acest canal. Azi vreau să vă arăt cum puteți posta pe WordPress. Este ușor, vă voi arăta cum puteți posta videoclipuri, cum puteți posta poze, vă voi arăta diferite chestii cum puteți să le faceți pe WordPress. Eu am un blog, vreau să vă arăt pe blogul meu, petreblog.ro. Nu este vechi, este nou. Acesta este blogul. Vom aștepta un pic ca să se încarce pagina, știu că se încarcă cam greu deoarece filmez, dar hai să vedem. Da, aceste chestii cu știrile zilei 2016, eu le-am făcut chestiile acestea, dacă vreți să știți cum le-am făcut, nu le-am făcut cu Photoshop sau cu alte chestii, le-am făcut cu Flamingo Text. Haideți să și vă arăt, pardon, Flamingo Text. Ok, aici stați un pic să încarce pagina, gata. Aici te alegi oricare vrei tu să faci, apeși pe unul, eu pe ăsta l-am ales, pe Water, ăsta, dai edit logo, poți să-ți mai alegi de acolo și începi să scrii în el, scrii ce vrei. Hai să scriem Petre Blog. Ok, acum așteptăm un pic, după cum vedeți am scris Petre Blog și vă duceți până la down, așa și îl downloadați. Este simplu, nu este nimic greu. Eu am făcut acesta și am mai făcut și pe acesta cu blocul Petre, mai am ceva. Mai am și pe acesta. Da, sunt mișto, îmi plac. Ok, hai să vă arăt. Dacă sunteți interesați cum am pus și chestiile astea, voi arăta un videoclip în viitor și cu acesta. Da, și cu reclame. Ok, deci haideți să vă arăt cum postezi și cum faci chestiile astea așa. Mai întâi, ne trebuie un blog WordPress în primul rând, adică nu neapărat platforma este WordPress, trebuie să vă luați în domeniu și un hosting, iar după să-l puneți pe platforma gratuită WordPress. Ok, după ce vă luați un domeniu și un hosting, vă duceți, intrați aici, va trebui să scrieți aici sus admin sau up-admin, vă logați cu contul dumneavoastră, creat de dumneavoastră și intrați aici, dați articole, toate articole vedeți și dați la adaug articol. Sau puteți să dați și aici sus adaug articol. Ok, pardon. Acum să băgăm un articol, să vedem ce putem să scriem. Scriem și noi un articol și dacă vedeți aici, aici la SEO, îți zice dacă este bun. Da? Și acum zice că nu este bun, deci va trebui să așteptăm până o să zici că bun sau ok, da? Deci hai să vedem și trebuie să se facă verde. Trebuie să-l facem cât mai bine. Trebuie să vă luați un modul, pardon, trebuie să vă luați un modul de aici, adăugați un modul de ăsta cu SEO. Ok, să trecem un nume, să nu mai stăm la discuții. Hai să trecem cum a fost astăzi. Ok, am avut o zi grea, am avut de muncă și nu știu ce să mai zic. Ok, hai să vedem, să mai edităm un pic, nu o să-l facem mai mare. Uite, dăm de aici, îl facem și noi cu 3, nu? Îl facem mai ok, nu? Hai să vedem. Ia, punem și un link. Vreți să-mi punem un link aici? Dă pe ăsta și vedeți, aici inserează, editează legătură. Insertează, pardon. Ok, băgăm și noi un link, uitați, o să-l pun pe al meu, http, două puncte, // blog, da, pardon, punct, .ro, ce .ro, pardon. Ok, am pus slash-uri, am pus asta, apăs aici aplică și gata, am pus un link. Ok, și când voi apăsa, deocamdată nu putem deoarece suntem în meniu, la editare. Ok, hai să punem și o imagine, da? Adaug aici media. Aici este biblioteca, adică aici e tot ce am pus până acum, până dată imagine. Dăm încarcă un fișier, dăm selectează un fișier
și ne vom duce mai jos pe aici și vom căuta o imagine, cum v-am spus. Vom căuta o imagine, vedeți blogul lui Petre, să căutăm o imagine, dăm și vedeți cum apare aici, vedeți, insertează un articol. Ok, după ce am insertat această imagine, voi da pe chestia asta analiză la stânga ca să-mi apară scrisul aici. Deci haideți să vedem cum putem să facem să apară scrisul aici. Ok. Da, trebuia să scriu după mai bine. Dăm CTRL-C, ștergem, nu nimica, absolut nimica. Mutăm îl mutăm mai sus, gen logo, să zic. Ok. Stați un pic, pardon. Nu vă speriați, mai dăm din nou. Vedeți, îl avem direct aici. Acum dau doar insertează articol, ca să fie aici sus, de asta vreau. Și acum apăs pe el și dau aici analize la stânga. Și acum pot să scriu ce vreau aici, dau CTRL-V la ce am scris. Pardon, și uitați, acum apăs pe să șterg și l-am mutat sus. Ok, acum aici putem să mai scriem orice vrem noi. Uitați, gen salut, eu sunt Petre. Pardon, mă scuzați. Petre. Na, și cam atâta. Și putem să-l mărim sau deocamdată lăsăm așa. Ok, v-am arătat cum am pus astea și aici adăugăm o categorie. Stați un pic. Ok, aici am eu categoriile. Dacă vreți să adăugați o categorie, dați aici și scrieți numele și dați adăugă categorie. Ok, noi o să zicem citate, nu știu, am zis la nimereală și vom da publică. După cum o să vedeți, o să fie postat. Vreau să vă mai arăt cum puteți posta un videoclip. Hai să vedem. Ne uităm pe YouTube, nu? Hai să vedem. Vă voi arăta după aceea cum am postat. Uitați pe Rafael. Hai să vedem ce mai posta Rafael. De fapt, vreau să vă arăt canalul meu. Este canalul nou pe care acesta este și uitați, vreau să-l pun pe ăsta. Pardon, am făcut din greșeală. Ok, vedeți, mergem aici la share și luăm, putem să luăm pe care avem, ori share, ori embed, da? Adaugă un articol sau poți să aici, să nu mai stăm. Ok, titlul cum vrem, Alex, nu știu, am pus la nimereală și acela este un script. Când vrem să punem un script, trebuie să mergem în text. Ok, și am mers în text și am dat Ctrl-V. Pardon, mă scuzați, am ținut sus. Alex. Și dăm aici pe text și apăsăm aici și dăm Ctrl-V. Vedeți? Și dacă mergeam aici și îl luam pe acesta cu share și îl copiam, trebuia să-l punem direct aici. Să nu mai stăm să scriem aici la text, îl punem direct aici. Vedeți că acum mi apare de la text, de la asta. Și uitați, dacă îl șterg pe acesta, scriptul acesta, pot să-l pun și pe asta cu share, cu embed și Ctrl-V, vedeți, și e doar link-ul ăsta, ăla de la share, ăsta. Și l-am pus și s-a transformat automat. Uitați, îl vom publica și vom vedea cum s-a postat. Așa, un pic am greu să mișcă deoarece filmez, dar este ok. Haideți să vedem, după cum vedeți, acest videoclip este postat și va și merge. După cum vedeți, acest videoclip merge acum. Acest videoclip este super ok. Această postare care am postat-o cum a fost astăzi, am avut o zi foarte grea, am avut de muncă și nu știu ce să mai zic. Ok, deci cam atât, uitați și când apăsați pe cum am făcut cum a fost astăzi, veți vedea că am pus pe aici. Ok, vă mulțumesc pentru vizionare, vă rog să îmi lăsați un like sau un share dacă doriți dumneavoastră. Nu uitați să intrați pe blogul lui Petre să vedeți și mai multe știri, informații, etc. Și vă aștept pe canalul meu pe ziua New. Vă salut!